Aplicarea foliilor hidrogel. Ne spălăm pe mâini, alegem o zonă luminoasă și ștergem masa unde vom lucra. Ne asigurăm că și telefonul este curat, nu are nicio husă pe el, îl putem șterge și pe spate, pe laterale, să nu aibă nicio urmă de praf. După care luăm șervețelul cu alcool, curățăm ecranul bine. De aceea este important să avem o zonă cu lumină, să observăm orice impurități. Ne va ajuta reflexia în ecranul telefonului. După aplicarea alcoolului pe ecran din șervețel, îl lustruim cu cârpa din microfibră și dacă sunt anumite scame, pot fi îndepărtate suplimentar cu eticheta aceea adezivă de îndepărtarea prafului. Tamponăm până ne asigurăm că nu se mai vede nimic. Observați că se ridică telefonul pentru a se vedea reflexii din diverse unghiuri. Bun. Pe folia mare, să zic așa, în zona liniilor punctate, ne arată de unde putem dezlipi folia propriu-zisă și o aplicăm pe ecran. Pe mijloc are banda aceea lucioasă și putem aplica folia ori de câte ori este nevoie, pentru că nu este un adeziv propriu-zis, e doar o bandă care ne ajută să poziționăm folia. Ne asigurăm că este pe mijloc, centrată, ne uităm, după care vom ține cu racleta pe mijloc, să ridicăm prima jumătate a foliei și se observă că se mai poate și tampona cu acel sticker de praf și se aplică presiune pentru a se aplica folia dintr-o parte în alta. Se ridică și a doua jumătate și se repetă efectiv pasul. În acest moment folia este practic aplicată pe ecran. Dacă telefonul e curbat, se apasă puțin și pe margini și în ultimul pas se îndepărtează ultimul strat de protecție. Și practic este gata. Dacă apar bule, nu încercați să le apăsați foarte tare pentru că ele vor dispărea în maxim 2 zile.